Maria Ciobanu, supranumită și ciocârlia muzicii populare românești, a văzut pentru prima dată lumina zilei în data de 3 septembrie, în anul 1937, în comuna Roșiile din județul Vâlcea. Artista s-a născut într-o familie de țărani modești, pe nume Nicolița și Ion Ciobanu. Hărăzită cu o voce divină, a bucurat atât în trecut, cât și în prezent cu glasul ei deosebit, invitați de tot soiul la miile de petreceri și evenimente pe care le-a susținut. Încă de mic copil, oamenii din sat au sesizat glasul Mariei Ciobanu, care devenise inconfundabil. Talentul a moștenit de la părinții ei, care erau mari iubitori ai cântecului popular românesc. Ion Ciobanu era instrumentist, iar mama ei, Nicolița Ciobanu, era solistă. M-am trezit cântând, pentru că și mama și tatăl cântau, am cântat și eu de când eram micuță. Mă duceam cu oile pe câmp, cântam pe un deal de răsunau văile și pădurile, la Roșiile unde m-am născut, toate femeile se minunau, declara artista într-un interviu. Ciocârlia muzicii populare românești a trecut prin greutăți încă din copilărie. Maria Ciobanu este iubită de milioane de români, dar puțin știu cât a suferit artista de-a lungul vieții. Totul a pornit încă din copilărie, atunci când fratele său Geamăn a murit. Acesta nu avea decât 5 ani, dar a refuzat să ia tratamentul, iar medicii nu au mai putut face nimic pentru el. Ani mai târziu, tatăl său a murit în mod subit. Astfel, deși se aștepta ca acesta să fie alături atunci când vocea o să îi se audă pentru prima dată la radio, ori că va fi în public atunci când va cânta pe cele mai mari scene ale lumii, nu s-a întâmplat. A ajuns să fie numită ciocârlia muzicii românești, dar părintele său nu a mai ajuns să se bucure de acest lucru. Tatăl meu nu a apucat să mă asculte la radio. Eu am rămas fără tată la vârsta de 15 ani, a murit de tânăr. La a doua stabilizare a făcut o pareză și în 2 luni s-a dus. Cred că el tot timpul m-a vegheat pentru că m-a iubit, a povestit Maria Ciobanu într-un interviu. În aprilie, în anul 1962, Maria Ciobanu este angajată în ansamblu Ciocârlia din București. Acesta a fost momentul când ciocârlia muzicii populare prinde experiența necesară și își îmbunătățește activitatea artistică. Totodată începe să colaboreze cu toate marile orchestre de muzică populară din țară, cântând sub acompaniamentul unor dirijori maestri, Ionel Budișteanu, Paraschiv Oprea și Gheorghe Zamfir. Se căsătorește de tânără cu un tractorist din satul ei natal și îi dă naștere Leontinei Văduva. Relația celor doi nu a durat și s-au despărțit rapid din cauza faptului că bărbatul avea un comportament ce lăsa foarte mult de dorit. Într-un interviu, Leontina face câteva dezvăluiri despre tatăl ei. Mama era foarte tânără când s-au căsătorit, după 1 an și-a dat seama că relația nu merge. S-a recăsătorit la scurtă vreme, însă nu mi-a spus că eu am de fapt alt tată. Când am aflat adevărul pe la 9 ani, l-am încasat ca pe un șoc. Tata a venit să o vadă pe mama și în fața blocului m-a recunoscut. Eu semăn foarte bine cu el. M-a luat de gât și mi-a zis: "Tu știi că eu sunt tatăl tău?" L-am mai văzut doar de 4 ori în toată viața mea, a povestit fiica, ce seamănă izbitor de mult cu mama sa. Leontina Văduva s-a stabilit la Paris încă din anul 1988. A ales și ea muzica, doar că s-a îndreptat către muzica de operă, devenind soprană. Cu cel de-al doilea soț, Maria Ciobanu, a avut o căsătorie la fel de scurtă, iar rodul iubirilor a fost Camelia Filip. În anul 1960, Maria Ciobanu îl cunoaște pe Ion Dolănescu. Cei doi înregistrează câteva piese împreună și devin cei mai iubiți și doriți artiști ai momentului. Piesele de referință ale celui mai iubit cuplu de artiști se aud oriunde în țară, dar și peste hotare. În ciuda faptului că Maria Ciobanu era măritată, Ion Dolănescu își dorea o relație amoroasă cu artista. Maria Ciobanu se căsătorește cu Ion Dolănescu pe ulițele satului natal ale bărbatului, Perișani. Oameni adunați din toate satele s-au îngrămădit să vadă pe cei doi artiști îmbrăcați în mire și mireasă. Maria Lătărețu a fost cea care le-a cântat la nunta fastoasă și neîncăpătoare pentru toți invitații. Rochia ce urmărea linia corpului cu o trenă la spate, voalul lung prins în decorațiuni de flori și mărgele de culoarea perlei, au făcut din Maria Ciobanu o mireasă cum nu se mai văzuse până atunci. Într-un interviu, Maria Ciobanu a declarat:
Îmi amintesc că prin 1968 spre 1969 Dolănescu îmi făcea curte. Dar eu eram măritată, o aveam pe Camelia, care avea 2 anișori. Nu-l băgam în seamă, dar îmi plăcea cum cânta. În acea perioadă lansase câteva cântece frumoase. Îmi plăcea cum cânta, dar de ce să nu recunosc, nu-mi plăcea ca bărbat. Atunci nu mă împăcam bine cu soțul meu, tatăl Cameliei, cel de-al 2-lea soț. M-am despărțit de tatăl Leontinei, care se purta foarte urât cu mine, apoi m-am căsătorit cu tatăl Cameliei și mi-am dat seama că acesta era foarte gelos. Mergeam la repetiții, la familia Ceaușescu, unde se înmânau invitații nominale. Nu puteam să lipsesc și nu puteam să mergem împreună, iar el era extrem de gelos. După ce am început să cânt cu Ion, care s-a ținut de capul meu vreo 3 ani treptat, prin 1971 ne-am îndrăgostit. Probabil că a fost destinul. Am divorțat, ne-am îndrăgostit, apoi ne-am căsătorit și s-a născut un băiat cu care mă mândresc, Ionuț. Am rămas împreună până în 1974, când nu ne-am mai înțeles. În 1974 ne-am despărțit. Avea Ionuț 2 ani și 2 luni. Băiatul a rămas la el. Am suferit mult, a dezvăluit Maria Ciobanu. Timpul a trecut și an la rând, Ionuț își vedea mama pe furiș cu ajutorul bunicii lui de la Perișani. Gherghina Dolănescu, mama lui Ion Dolănescu, a încercat din răsputeri să reunească familia despărțită din cauza orgoliilor prea mari. Ani în șir, bătrâna a reușit să o ajute pe Maria Ciobanu. Era o mamă cu suflet sfâșiat, pentru că nu-și putea vedea băiatul din cauza lui Dolănescu. Invitat într-o emisiune, Ionuț Dolănescu a mărturisit: bunica mi-a spus că mama, de cum m-a născut, m-a dat în grija ei. Din păcate, viața a făcut ca eu să nu cresc alături de mama mea. Părinții mei s-au despărțit când eu aveam 2 ani și jumătate, iar eu nu am crescut alături de mama mea natural. Am cunoscut-o mai târziu, dar acum am ajuns să cântăm împreună pe toate scenele din lumea asta. Artista și-a cântat durerea și dorul față de copil în cântecele sale. Doar o mamă poate ști ce e dorul de copii, este doar una dintre piesele în care Maria Ciobanu și-a exprimat suferința că nu îl poate vedea și avea lângă ea pe Ionuț Dolănescu. Cu doar câțiva ani, înainte de moartea lui Ion Dolănescu, Ionuț a reușit să reunească pe marile scene 2 mari artiști ai muzicii populare, Maria Ciobanu și Ion Dolănescu. Anii au trecut și Maria Ciobanu a ales să-și refacă viața în anul 1981. S-a căsătorit cu Mircea Câmpeanu după ce soția acestuia, interpreta de muzică populară Ileana Sărăroiu, a murit exact pe scenă în timpul unei nunți. Familia Ilenei Sărăroiu și prietenii apropiați s-au opus cu vehemență acestei căsătorii, care a fost la fix 1 an de zile de la moartea Ilenei. Înverșunarea venea din faptul că cele 2 artiste aveau o relație strânsă de prietenie. Aceștia au suspectat că Maria Ciobanu și basketbalistul de performanță Mircea Câmpeanu aveau o relație încă din vremea în care Ileana Sărăroiu încă trăia, lucru negat cu tărie de ciocârlia României. Se spunea că aș fi avut o relație cu el încă dinainte să se prăpădească Ileana. Nimic n-a fost adevărat. Dumnezeu mi este martor. Nici nu m-am gândit vreodată că eu mă voi mărita cu acest om. Îl luam la nunți pentru că avea stație și mașină, ca să-i mai ocup timpul, pentru că suferea cumplit, mai ales că ei s-au iubit foarte mult. Când eram la Tel Aviv, Ileana îmi spunea să dea Dumnezeu la toate femeile bărbat ca al meu. Și avea dreptate, fiindcă este un sufletist. Dacă Dumnezeu mi-l scotea în cale de la început, n-aș fi avut atâtea necazuri. Ileana Sărăroiu a murit în 1979, iar noi suntem împreună din 1981. Eu am iubit-o atât de mult pe Ileana, încât cu greu i-am acceptat lui Mircea cererea în căsătorie. Declara Maria Ciobanu într-un interviu. La doar 2 ani după moartea Ilenei Sărăroiu, Mircea Câmpeanu se căsătorește cu Maria Ciobanu. Prietenii și familia Ilenei Sărăroiu nu au văzut cu ochi buni această situație. Maria Ciobanu și Mircea Câmpeanu sunt stabiliți în America și împlinesc în acest an 40 de ani de mariaj. Maria Ciobanu a împlinit frumoasa vârstă de 86 de ani. Celebra interpretă de muzică populară și-a serbat ziua în Los Angeles, acolo unde locuiește de ani buni alături de fiica sa, Camelia. În ciuda vârstei, artista este plină de viață și a cântat cu entuziasm alături de cei care au fost prezenți la eveniment. Cu toate că și-a iubit foarte mult cele 2 neveste, se spune că
Ion Dolănescu, celebru interpret de muzică populară, a avut o relație de iubire și cu gimnasta Nadia Comăneci, iar ea, potrivit lui Dragoș Dolănescu, i-a rămas tatălui său în suflet pentru totdeauna. Tata mi-a povestit, cu câțiva ani înainte de a muri, despre Nadia Comăneci, vorbea foarte frumos de ea, o numea steaua mea, o aprecia și ca femeie și ca sportivă. Despre relația lor sufletească nu a dorit să spună mai multe, pentru că Ion Dolănescu este un adevărat cavaler. Nu se lăuda la nimeni cu iubirile lui. Nadia a plecat din casa tatălui meu în acea seară când a decis să fugă din România, avea multe emoții, se temea să nu fie prinsă. A fost o despărțire dureroasă. Tata a fost foarte trist după plecarea Nadiei și cred că toată viața i-a rămas gândul la ea, declara Dragoș Dolănescu într-un interviu. Celebrul cântăresc de muzică populară, Ion Dolănescu, s-a stins din viață la vârsta de 65 de ani în anul 2009, pe 19 martie. El a murit în locuința sa în urma unui stop cardiac. Artistul suferea de ciroză. În prezent, Maria Ciobanu s-a retras din viața de scenă, însă asta nu o oprește să cânte. Vârsta înaintată și problemele implicite de sănătate nu îi mai permit artistei să stea mult timp în picioare, ceea ce este o adevărată dramă pentru cântăreața care a trăit o bună parte din viața ei pe scenă. Repertoriul Mariei Ciobanu cuprinde peste 500 de piese, printre care șlagăre pe care românii nu le vor uita niciodată.